Salutare, mă băieți, eu sunt Tony și n-am mai postat de mult, știu, scuzați-mă, mă scuzați, dar am avut ceva treabă, nu prea m-am jucat nici Free Fire, m-am jucat mai mult gen așa în pauză la școală, dar s-a întâmplat multe chestii, am început să mă joc de DGD de vreo lună, de o lună de acum, de o lună, ceva genul ăsta. Astea sunt setările mele, să spuneți în comentarii dacă vreți să fac un video în care vă pun setări să-mi vedeți tot. În prima dată o să vă las cu niște highlight-uri cum joc eu, cum am reușit să mă văd să joc și după aia o să trecem la jocul ăsta. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be nothing. Ați văzut cum joc, o să facem un challenge la, Lone Wolf, l-am văzut pe TikTok, în care joc cu pumnii, efectiv, și dacă ajungi la 4, o să poți să încerci să-i bați, dacă ajungi la 4 doar. Avem clar. Bun. Hai să vedem. Revin când mă bag în meci. Ok, ne-am băgat în meci. Bun, deci doar cu pumnii. Nu folosim arma decât dacă ajunge la 4 sau nu știu, vedem. Bun, mama. Hai să vedem. Unde e băiatul sau fata? Am voie să folosesc glue-ul. Oh, bine, zrău. Ok. Nu o să folosesc grenăzi. Bine, rău, băieți, nu vreau să dau lor la toxic, dar totuși acum. Uite, o să aleg, ce o să aleg? O să aleg mini Uzi. Nu fac mini Uzi. Nu arunca. Ok. Mini Uzi pentru băiețel. Oh, fuck. Mamă, de ce mamă, dam de lolu. What the fuck, băieți, de ce nu așa toxic? Și de ce tot s-a pus arma aia, what the? Stați, băieți, că să-l prind la zonă. Stau aici până vine la zonă și după aia îl bat cu pumnii la apropiere. Sau dacă vine el pe mine, nu știu. Nu. Bine,
băieți. Eu nu vreau să-i dau lolo, că nu vreau să fiu toxic. Deci, chiar a fost destul de ok. Nu, n-a ales nimic, ok. A ieșit de meci, nu pot să cred. A ieșit de meci, deci nu pot să cred că a ieșit de meci. Ok. Mai dăm, adică, bă, dacă dăm noi meci la rang, așa, ca nu prea am dat azi, dacă dăm meci și un meci. Adică două am dat. Două, uitați, plus 10 și... Bă, băieți, veți ajuns eroi, să nu stau eu mai jos, gen. Fără să mai stau așa, să mai vorbim. Să vă spun ce s-a mai întâmplat. Da. Nu știu, nu mă, hai că fac tot așa cu pomni, că gen e pentru videoclipul ăsta. Asta e challenge de astăzi. Deci nu uitați că o să vină un highlight frumos de un shot. Mai cât de curând lucrez la el. Dar am zis să postez ceva, că nu mai postat de mult, what the fuck. O să vină un highlight așa și o să fie și fazele la care v-am arătat vouă. Dar o să fie mult mai multe beți. Deci stați pe fază. Sorry for spamming, bro. L-ați format cu pumni, what? Cum ar trebui să joci așa cu pumni, what the fuck? Asta chiar că e prost. Uitați, na, mi-am pus și glole. Yo, bro. Sper că mă aud. Nu o să aleg nimica. Tu să aleg asta. Ok, ok. What the fuck? E perfect. E bine că vreau să jucăm cu pumnii. Hai că lasă-și de-a mede. Hai mă la cap, bine. One shot cu pumnii. O să mai facem câteva meciuri și gata. Ok, ok. Deci e bine că vrea așa să joace cu pumnii, bă, what the fuck. Oh, bine. Ok. Bă, de ce mi-am aruncat medkit-ul? Deci efectiv sunt prea prost. Dar tot să-mi arunc tot. Gol, tot o să-mi arunc. O să joc cu el fără vestă, what the fuck. Bine, băieți, hai că am câștigat și meciul, îl câștigăm, sperăm, și meciul ăsta. Hai să batem o rundă cu MP-ul, așa, doar. O să vreau să facem o rundă cu MP-ul. Hai, bro, hai. Hai, bro. Hai, bro, hai, MP, bro. MP, bro. Oh. S-a dus în la cap.
GG. Sper că videoul ăsta o să apară marți. O să intentez să apară marți după amiază pe la 5, pentru că sunt la școală până la 3, când e în România 5, pentru că eu sunt în Anglia, ca să o știați. Deci, da. O să mai dau un singur meci și gata. Deci nu uitați să vă dați și voi un like, un share, un subscribe acolo, să știți. Știu că n-am mai postat, dar totuși. Ia să vedem cu cine a prins, cu Giro. Ok. Giro. Adică o să le dic dacă vrea să joci one shot. Eu nu mă joc one shot, că mă joc cu pomii. Mă bate, băieți. Nu, fac. Nu, mi-a spart capul. Dacă ajunge la 4, o să încercăm să-l batem și noi, dar apare un pro player ăsta, deci, da. Mi-am aruncat medkit-ul, cel mai bun player din România, băieți. Nu. Ok. Mamă, băieți, what the fuck? Salut! Fuck! Nu! Veniți! Na, mă și spamează cu Deagle, what the fuck? Bro! GG pentru el, dar lasă-mă la chiar medkit-ul, e perfect. Mamă, SG de 6, ești prost. Deci dacă îl bat, deci îi dau LOL-ul, efectiv, mă scuzați că sunt toxic, dar mi-a dat și el mult. Efectiv, cu shotgun-ul și l-am bătut cu pomnii, sunt prea buni, deci efectiv cel mai bun player în România. Efectiv, mamă, nu i-am dat LOL ca să fiu toxic sau așa, dar așa la Caterinca. Bă, apreciez că joci one shot, John. Hai! Bine! Yes! Mama, să vedeți că îl prinde, îl tacă pumnii, what the fuck. Deci efectiv putea să tragă, dar ok. Ok, o să aleg arma asta, că asta e cel mai puțin care se spameze foarte mult. What the fuck? No, this is fucking shit. What the fuck? Calm down.
Hai că am gândit-o pe asta dacă e. Am gândit-o. Ho, bro, că dacă mă bagi runda asta, după aia urmez eu să mă joc. Deci nu te cam... Deci challenge-ul nostru este să câștigăm meciul. Dacă ne bate și ajunge la 4, să câștigăm meciul. Ce să jucăm normal. Ok, bun, nu-i bine. Fuck! M-am eliminat, măcar n-are kill-ul, n-are kill-ul, what the fuck, n-are kill-ul. Ok, băieți, acum o să ajungi mai serios. O să ajungi mai serios. Perfect, bun. Come on. Come on, bro, come on. Na, nu se poate, băieți, what? Nu. Ok, băieți, ok, deci am câștigat 2 meciuri, sau? Am câștigat 2 meciuri, nu? Da, 2 meciuri am câștigat și am pierdut, nu? Da, 2 meciuri. Și am pierdut unul. Ok, băieți. Cam atât a fost acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Deci, ne vedem data viitoare.